Am făcut greșeala de a sta în fața lui Bhagwan Sri Rajneesh și de a vorbi cu el timp de 41 de minute. Mi-a dat viața peste cap complet. I-au trebuit doar 41 de minute și era câmpul Buddha. Într-un an și jumătate aveam deja Satoris. În 2 ani îmi dădusem companiile, îmi scosesem pantofii și decisesem să umblu desculț prin Australia, căutându-mi inima. Câmpul Buddha face toată treaba. Tot ce trebuie să fac e să-i fac pe oameni să se uite la el. Toată vorbăria e o prostie, dar tot continui să o fac. Mulți oameni intră în spiritualitate și se pierd în partea intelectuală, încercând să înțeleagă ce a spus Buddha, ce spun Vedele, ce spun profesorii preziți. Înțelegerea e premiul de consolare, pentru că tot în minte rămâne. Ceea ce e conștient de minte e ceea ce contează. Nu experiențele minții, ci ceea ce e conștient de minte. Așa că atunci când ajungi în fața cuiva care e treaz, șansele să descoperi ceea ce e conștient sunt mai mari decât oriunde altundeva.